Hei, salutare, eu sunt Pingu și bine v-am găsit la treilea episod din frumoasă noastră serie, care va fi băgat înainte episodului 2, din păcate. Să intrăm și noi pe lumea noastră. Asta cea de toate zilele, dar toate lumile eu împărtesc numele pentru că sunt importante, nu vreau să stau în episodul de așa. Diamante, deci să nu fie la cumva și uite că bun. Deși am ok. Sunt minus la transport. Să ne ridicăm în pensă pentru ok. Ca și pe jos. Să scrieți în comentarii dacă vreți să audă sonor. Eu nu l-am dat ca să mă auziți pe mine, știți? Pentru că și așa nu vorbesc prea tare și în al doilea rând nu știu, pare aici. Eu pot să fac asta, nu e ceva dacă găsesc diamante de fericire, o să fie 13. Oh, e. Nu este rău deloc. Atenție. Deci, așa să mai facem o rândă. Suntem good to go. De obicei eu, așa încep. Îmi fac un volum, încep să minez și caut diamante. Putem cu cheie, putem cu 12. Și nu știu. Ok. Nu e ce să mi fie auzit. Și acum am trecut. Iar încă o dată, scuzați-mă. Nu știu, am ceva în gând și tac. Iertați-mă pentru tăcerea, acum ce faci? Atunci diamant. Și nu vezi. Care este o problemă? Nu. Ce care este? Pentru că eu sunt ok. Nu vrei să am probleme. Da, o să adun multe piatră. Poate niște iron, adică de iron. Nu știu, de iron nu știu sigur. Acum îmi zice asta. Este timp. 7 minute. Dar eu să primez în altă lucru. Și cât mă mai ține asta punct. Hai ne facem. Ok. Am trecut deja, nu știu cât fac. Dați-mi o secundă să mă uit câte minute au trecut. Cum vreau chestia. Au trecut 4 minute. Ok. Să întoarcem. Ce va face fel de data asta? Să ajungem pe sus. Se va face cu mică, dar nu este problemă. Găsim acest mineral impresionant de fier. Un diamante. Nu trebuie să mă găseam, că eu s-a venit de câte diamante.
10 minute să fac, am uitat că al doilea e de 19 și nu mai lăsat 5% în să încărcat 5. Uite. Holy shit. Ah, trebuie să sparg asta cu pumn. Nu știu să sparg cu pumn. Ele sunt sparg. Mă pricep. 8. Bine, fierul la copt. Să zicem 3 cărți. Dar știu că sunt. Așa cum se facă 3 fier. În momentul să nu mai înlocim aici. Ia cum te ducem la cuvântul frică. Ducem. Puteți să încep încă niște tăcați și acum de seară, noapte seară, târziu. Și o să mă cadă nebun. Deci așa că dacă am vrut să încep e din cauza că nu știu tăcat. Așa că o să mergem la mine acum. Și să mă fine să zic trist. Nu trist. Plictisitor așa. Pentru că nu fac nimic. Nimic. Tron. Ca disperat. Fiindcă ați văzut cât de repede am ajuns la Pedro, doar când am completat să spuneți pe video. Unde? 1, 2, 3, 4. N-am bine. Dacă platul 4, ce mai și puteți și la platul 4 ce puțin la anticutonul. Deci la platul 4. Adică număral, nu știu cum vine. Platul e ca număral spații de Pedro. Pedro che pe asta nu se poate sparge. Rămâne piatră de poară. Ce ciudat sunt. Da, și iarăși am un schimb. Nu știu, ce ziceți voi, să mă schimb? Eu nu i-aș schimba pentru că vreau să ridic român, vreau să ridic engleza lor. Diamante, acum, diamante, la facciata d'aria, diamante, diamante. Adică niciunul, așa că ne ducem noi. Da, știu ceva pe PC Slime. Eu vă să țin că găsiți diamante la stratul 4, dar vă mă cred. 1. O să cadă la 2. Când spargi o prin mine. Continuăm. Zic că se duc prima. Așa că continuăm cu lapis lazuli. Puși într-o limbă lapis lazuli în calitate de Google Translate înseamnă fișata voastră, ce puteți cineva. Închide ușa. Da. Eu îi zic să închide ușa, el nu reacționează. Vedeți?
Ce mă tocă? De prostie. Stai pe doi! Am găsit diamante. Ce? Ai găsit diamante? Da. Bravo. Da, nici eu, frate, nu am găsit diamante. Frate, mi-e pâmpit a 7-a. E mai mare ca mine, la 5-a. Că mi eu, doamne, eu și jos, m-am și scăpat în pantalon. Eu, doamne, m-am scăpat în pantalon. Și am diamante. Aș fi gold mare, de ce? Chiar dacă goldul este unul dintre cele mai nefolositoare, pentru că se sparge atât de repede, adică armura nu. Armura e bună pentru că chiar te la strâns. Cică să alege. Te dea de data asta. Nu e bun. Apă nu vă putem spune. Protejează. Da, așa mai. Dacă e adevărat să nu. Poate. Treaba cu Happy Wilson nu cred că mai fac, pentru că am încercat să filmez astăzi și n-am mers. Dacă știți care este problema, nu filmează Google Chrome, pentru că Open Broadcaster. Dacă știți care este problema, lăsați în comentarii care este problema ce trebuie să reglez. Este asta. Este un șest, pentru că este frumos. Să mai luăm și gold, pentru că să-i facem să vreau să fiu prăzile. Continuăm cu minatul. Încă un diamant m-ar bucura, adică 3 ar fi super. Care în episodul următor tot vom mina până ce voi găsi cât pentru armură util. Nu vă plănesc, nu știu ce înseamnă pentru mine. Lăsat așa un pixel și tot de 4 minute. Garantează fiind. Ați văzut lagul ăla, dar cu siguranță va fi mare. Deci, lag gigantic. Nu înțeles, până acum nu am. Sau cel puțin așa, pe joc, nu am stat să mai nu știu. Acum, oricum o postez și dacă îi place, dacă nu. Nu știu cum repar lagul, dar bă, dar chiar cât am filmat, oleu. 13 minute. Încă 3 minute. Încă 3 minute să mai filmăm. Nu mai filmăm 3 minute. Sper că dacă am găsit diamant. Sau filmăm până să vedem până 15, atâta. Până acum am filmat 13. Aoleu, stârpă. Ok. Ia că spingul. Stai. Toată lumea. Ia că spingul și până răbdare. Să vă zic pa. Pa, toată lumea.